În acest videoclip o să vă prezint cum am tăiat acest pom aplicându-i o tehnică corectă de tăiere. Cum am lucrat în prelungirea acestor șarpante, cum am tăiat în partea superioară a pomului și cum am rezolvat conflictele din interiorul acestuia. În funcție de vârsta acestuia, dar mai ales în funcție de ce stadiu al dezvoltării se află acesta acum. Și asta pentru că nimeni nu vă va spune că odată ce pomul atinge o anumită vârstă și tinde să atingă efectiv maturitatea, noi nu trebuie să mai aplicăm acestuia decât tăieri de întreținere și de corecție. Pentru că ceea ce vom face noi este efectiv să menținem ceea ce am creat de-a lungul anilor. Și asta pentru că în decursul anilor noi am creat deja structura, scheletul pomului, am creat elementele de fructificare, iar acum nu ne rămâne decât să întreținem ceea ce am creat în toți acești ani. Iar dacă în decurs de cel puțin 7-8 ani nu ați reușit să creați ceea ce v-ați dorit, aveți două soluții de corectare a acestea. Prima ar fi să luați un fierăstrău și să tăiați total aceste șarpani și să așteptați să crească altele noi, de unde puteți să recreați coroana, sau mai bine luați o drujbă sau un fierăstrău și tăiați. După care îl înlocuiți și o luați de la capăt. Așa că fiți atenți la ceea ce urmează, pentru că vă va fi cu siguranță de folos. Și am început prin eliminarea acestor lăstari cu creștere verticală, care nu fac altceva decât să consume toată seva pomului și să priveze viitoarele fructe de prețioasa sevă care ar trebui să le hrănească și să le dezvolte. Astfel, am eliminat toate aceste creșteri verticale care merg în partea de sus a coronamentului și care nu fac nimic altceva decât să consume seva pomului, aceștia fiind niște lăstari de tip lacom, de aici și denumirea lor. Și asta am făcut în toată partea superioară a coronamentului. Acolo unde am ajuns cu mâna, am făcut acest lucru cu foarfeca horticolă. Iar acolo unde nu am reușit să ajung, am folosit o foarfecă horticolă pentru ramuri groase de tip telescopic. Astfel, prin aceste tăieri, noi nu facem nimic altceva decât să conducem seva care ar fi mers în mod normal către aceste creșteri de tip lacom, către partea de fructificare. Toate aceste tăieri de îndepărtare a lăstarilor lacom se vor face în special pentru o bună gestionare a sevei către partea de producție, dar mai ales se vor face pentru a întreține ceea ce am format anii trecuți și a nu permite totodată pomului să se dezvolte pe partea de înălțime, sub nicio formă, noi păstrându-i acestuia proprietățile și simetria creată în anii anteriori când am lucrat la el. Tăierea acestor lăstari de tip lacom se va face la inel, adică cât mai aproape la partea de inserție a acestuia către ramura mamă. 1-2 mm distanță între zona de tăiere și ramura mamă. Exact cum se vede aici. Și după cum vedeți, am reușit să fac această parte de îndepărtare a lăstarilor de tip lacom, lucru pe care trebuie să-l faceți și dumneavoastră neapărat atunci când vă apucați să tăiați un pom fructifer. Acele ramuri care le vedeți oarecum că tind totuși în partea superioară a pomului nu sunt nimic altceva decât niște zmicele, niște ramuri de vigoare mai mică, nu sunt de tip de lăstar lacom. În schimb, acestea sunt elemente de prerodire pe care vom întâlni rodul anul viitor, dar în special acelea sunt în prelungiri, în extremități și aici vom vedea ce facem și cu acestea în secundele următoare. Așa cum v-am spus, acestea sunt niște ramuri de prerodire, adică ele vor garnisi cu rod anul viitor.
Și aceste zmicele care sunt în partea de sus le vom gestiona prin tăieri de trecere, adică vom face secțiune acolo unde avem un element de rodire sau de prerodire, cum este și în acest caz aici. Adică gestionarea acestor ramuri se vor face acolo unde avem niște treceri, unde vom întâlni un element prerodire, în acel loc vom veni și vom secționa aceste ramuri. După ce am eliminat partea de lacom și partea zmicelor din extremitățile pomului, trecem la o altă operațiune și anume mergem în părțile de extremitate ale pomului, în părțile laterale, acolo unde vom gestiona partea de prelungire a șarpantelor principale, ale ramurilor de schelet, pentru că fiecare ramură trebuie să aibă un început și un sfârșit, dar în acest caz trebuie să știm ce facem și cu sfârșitul. Și pentru că noi aplicăm tăieri de întreținere, adică întreținem ceea ce a fost creat în decursul a mai multor ani de către noi, ne uităm pe toată lungimea șarpantei de unde aceasta se prinde în axul sau în trunchiul pomului, mergem pe toată lungimea ei până ajungem în partea unde aceasta este finală. Și aici vom întâlni zmicele de prelungire. În mod normal, noi trebuia să venim și să facem o scurtare la un mod exterior. În schimb, acum nu vom mai face această tăiere la un mugure exterior, ci vom veni și vom face o tăiere la un element de trecere, de prerodire, nemai permițând astfel prelungirea șarpantei. În absolut toate cazurile procedăm la fel. Ne uităm, mergem înapoi din partea terminală a acestuia, pe șarpanta respectivă și acolo unde găsim un element de prerodire, facem o tăiere de trecere, astfel noi nu mai permitem această creștere în laterală a pomului. Adică putem spune că după ce am eliminat acele creșteri de tip lacum din partea superioară, trecem la gestionarea pe extremitatea pomului și nu mai permitem prelungirea acelor șarpante decât prin acele tăieri de trecere, acolo noi unde stopăm efectiv distribuția acesteia către lateral, adică să meargă cât mai mult, ținând astfel simetria pomului și păstrând tot ceea ce am creat în anii anteriori. După ce am reușit să facem tot ceea ce am spus, următoarea fază va fi să intrăm în partea de coronament a pomului și să rezolvăm toate conflictele. Adică toate ramurile care lovesc, care umbresc, care se intersectează sau care urmează să se intersecteze în interiorul acestui pom. Iar aceste zone pot fi definite ca cele care intră în conflict, care creează aglomerări, care se intersectează sau urmează a fi intersectate. În acest caz, sunt permise tăierile de orice tip, adică putem intra și la vetrele de rod, putem intra și pe bursele de rod, putem să facem orice tăiere acolo unde avem conflictele acestea, astfel încât să nu mai existe, să nu mai se atingă, să nu se mai intersecteze, să nu mai aplece și să nu mai lovească una pe cealaltă sub nicio formă.
Iar după ce noi am făcut toate aceste operațiuni care le-am prezentat mai devreme, pomul nostru este pregătit și gata să treacă în nou start vegetativ, având simetria creată în anii anteriori și având toate elementele structurale în interiorul lui. Avem elemente de prerodire, cum ar fi zmicelele, avem elemente de rodire, cum ar fi țăpușele, cum ar fi acele vetre de rod și acele burse de rod, iar noi tot ceea ce mai trebuie să facem este să revenim anul viitor și să facem ceea ce am făcut și anul acesta. Și anume, să nu mai permitem pomului să se dezvolte în partea superioară a acestuia, fără a mai prelungi ramurile de schelet în partea verticală, să nu mai permitem pomului să se dezvolte în laterală, în părțile extremităților, prin aplicarea celor tăieri de trecere la un element de rodire sau de prerodire, și aici putem face tăiere chiar și în ramuri de 2 ani, de 3 ani, cât și rezolvarea tuturor conflictelor pe care le întâlnim în coronamentul pomului, acolo unde noi putem efectiv să intervenim sub orice formă, indiferent că vorbim de bursă de rod, de vatră de rod sau orice altă ramură, în acea parte noi putem să aplicăm orice fel de tăiere, astfel încât ramurile să nu se mai intersecteze, să nu se mai lovească, să nu se mai umbrească, sau urmează să se mai intersecteze. Trebuie să previm în viitor ceea ce se va întâmpla. În schimb, trebuie să avem grijă să lăsăm și aceste zmicele, elemente de prerodire, care le găsim în general în extremități și în partea interioară a coronamentului, ca viitoare ramuri în care vom întâlni rod, vom întâlni burse de rod și vetre de rod, acestea fiind viitoarele vetre de rod pe care le vom lăsa și le vom întineri în detrimentul celor vechi, acolo unde vom face o normare a rodului. Și de aceea noi trebuie să avem un raport corect între partea de vegetație, pe care o ducem cât mai posibil în partea extremităților pomului, și partea de fructificare, pe care încercăm să o aducem cât mai aproape de trunchiul pomului și de scheletul acestuia pentru a putea fi susținută. Nu știu dacă știți, dar este nevoie de aproape 20-30 de frunze pentru un singur fruct, adică doar pentru susținerea unui singur fruct, pentru sintetizarea hranei necesare acestuia. Și celelalte frunze, gândiți-vă cât de mult este nevoie să avem pentru toate funcțiile fiziologice ale pomului, pentru partea de hrănire, pentru partea de dezvoltare, pentru partea de regenerare și așa mai departe. Și de aceea noi trebuie să ținem cont întotdeauna de acest raport între partea de vegetație și partea de fructificare. Iar în acest caz noi trebuie să avem cât mai multe elemente care să poarte și rod, dar și vegetație, respectiv frunze, pentru ca pomul nostru să fie un întreg și să ne dea roade mulți ani de aici încolo. Iar în speranța că tot ceea ce v-am povestit o să vă fie de folos și o să urmați regulile pe care vi le-am prezentat eu aici, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!